Fecioară aleasă, născătoare de Dumnezeu, cea ce mă ocrotești cu preacuratul tău acoperământ și mă veselești cu minunile tale. Ție cinste îți aduc și fiului tău slavă îi înalț, pentru toate dățile în care la tine am găsit ajutorare. Împărăteasă a sufletelor, cea pe care Dumnezeu a îndemnat-o către căsătorie, dar și înspre curăție, și în care El însuși a sădit sămânță de Duh Sfânt. Pe tine te-a ales Domnul mai înainte de veci, pentru a purta în pântece pe Mântuitorul lumii. Tu ești prea cinstită între femei și vestite sunt minunile tale, cele cu care îi bucuri pe cei în nevoie. Și pentru toate acestea nădăjduiesc și eu la ajutorul tău, Maică Sfântă, și te rog așa, nu mă lipsi pe mine de adâncul cel nemărginit al iubirii tale și nu mă feri de prea minunatele tale fapte. Iartă-mă dacă am urme de regret în inima mea pentru păcatele mele știute și izbăvește-mă de toată rușinea și de toată întinarea aduse de acestea. Împlinește-mi dorințele prin puterile tale făcătoare de minuni, cele primite de la Domnul, și ocrotește-mă cu acoperământul tău astăzi și mâine și până în ultima clipă a vieții mele. Amin. Maică, făcătoare de minuni, fecioară, împărăteasă a cerurilor, cea care împlinești dorințele celor ce se încred în miracolele tale, nu-ți întoarce urechea de la această săracă rugăciune, căci port nădejde în puterile tale. Îndrumă-mă ca să pot face cele plăcute Domnului și astfel să mă arăt vrednic de a primi binecuvântările sale. Și fii tu mijlocitoare a dorințelor și a năzuințelor mele, cele ce le port în suflet și pentru care mă rog acum ție. Înalță gândurile mele, cele purtătoare de nevoie, către Dumnezeu și fii-mi tu mie solitoare, așa cum ai fost pentru atâția care ți s-au închinat cu credință. Grăbește să alături voii Domnului dorința din adâncul inimii mele și roagă-L să îngăduie la împlinirea ei. Căci minunea pe care o aștept în viața mea e deasupra puterii mele omenești, însă în deplină putere a lui Dumnezeu. Iar la ceea ce Dumnezeu împlinește prin puterea sa, nu e om care să îi se împotrivească. Așa că nu întârzia, Maică Sfântă, să înalți rugăciunea mea sus în ceruri, astfel ca aceasta să primească întâietate în fața lui Dumnezeu. Roagă pe Fiul tău să mă primească în ceata celor ce au primit binecuvântările sale, căci am ales să merg pe drumul său și să mă încred fără nicio îndoială în minunile sale. Amin.